Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre zilele ce urmează, la nivel energetic, la nivel de tranzite astrologice, ca și potențial, iar voi luați de aici ceea ce rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru sprijin, suport, pentru că îmi sunteți alături, iar dacă mesajele rezonează cu tine, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Voiam să aduc în atenția voastră faptul că mi-au scris diverse persoane că se întâmplă ceva pe YouTube, că s-au trezit dezabonați de la canalul meu. Eu nu am posibilitatea să abonez sau să dezabonez pe nimeni, că nu văd notificările. Sunt tehnicalități care nu depind de mine. Nu am ce să fac în acest sens, dacă nu sunt preferata YouTube-ului. Vă explic în altă emisiune de ce. În general nu au succes oamenii care transmit adevărul, au succes oamenii care întrețin narativa acceptată social în acest moment. Voi face astăzi această emisiune și s-ar putea să iau o pauză de 1-2 zile pentru că surpriza despre care v-am vorbit ieri este că lucrez la zodiile pentru luna septembrie, iar pentru asta am nevoie de foarte mult timp la dispoziție, necesită un efort din partea mea în măsura în care am puțin timp la dispoziție. Mai am câteva și le termin, însă am nevoie de timp să le editez, să le prelucrez, să le încarc în YouTube și așa mai departe. Planul este să postez mai multe deodată, să le primiți toți, însă, așa cum am spus, necesită timp. Să vedem. Pasiune. Foarte multă pasiune, Venus în Leu. Oameni care au mereu ceva de spus. Avem aici sfecla, este culoarea roșu, prima ceacră. Oameni foarte pasionali pentru bani, pentru resurse, pentru țară, patriotismul iese la suprafață. Pot fi în fiecare țară oameni nemulțumiți, însă veți găsi și o temă comună. Chestiunea legată de umanitate, voința poporului. De asemenea, poate fi o perioadă cu foarte multă pasiune, cu mult romantism, cu mult erotism. Longevitatea și Scorpionul, soarele în Scorpion. Evenimente care ne vor tot urmări, situații care se vor tot propaga și replica până în sezonul Scorpionului. Financiar vorbind, în noiembrie se vor întâmpla niște lucruri la nivel bancar și atunci vom vedea dacă tot ceea ce s-a discutat până acum în piață este și adevărat. Suspiciunea mea este că da, este adevărat, sistemul bancar se schimbă. Am citit articole pe internet că s-a tot implementat încă din 2023 noua direcție în care ne îndreptăm pe digitalizare și tokenizare și asta înseamnă că mai avem puțin timp la dispoziție să ne documentăm. Nu va ține nimeni cont de faptul că poate unii dintre noi suntem atehnici sau că nu știm despre ce este vorba. Nu se va întâmpla. V-am explicat în acea emisiune în care am spus că încă din anul 1100 încoace s-au tot schimbat puterile când vine vorba despre zona financiară și cum a stat treaba cu hegemonia monetară. A fost cineva care a râs ironic că fac istorie. Fac pentru că asta înseamnă traiul tău zilnic. Pentru ce ne uităm la previziuni? Pentru ce? Ca să știm și să prevenim și să fim informați. Dar dacă atâta putem și atâta ne duce capul, atâta facem. Taurul, uite, chestiuni legate de bani, de casă, o întâlnire senzuală, chestiuni care au legătură cu relația de iubire, foarte multă pasiune. Aici sar scântei, exact așa. Este multă energie, multă pasiune, multă determinare în zilele ce urmează la nivel de mental colectiv. Și noroc, intuiție. Urmează-ți sufletul. Roata destinului, din nou noroc. Asul de cupe. Asul de monede. Turnul. Magicianul, incredibil. Incredibil ce energie.
O schimbare de direcție profundă, o întâlnire nebănuită, vă puteți îndrăgosti, unii dintre voi vă puteți căsători, ceva neașteptat, o decizie importantă a voastră sau a cuiva drag vouă sau a cuiva din gândurile voastre, o situație care se schimbă și asta vă surprinde maximum și vă creează o stare de neliniște în sensul că nu aveți timp, vă prinde nepregătiți. În zona relațiilor poate fi marea iubire, marea dragoste, clarificarea situației în acest sens, în această direcție, eliberarea de suferință, practic. Deci pentru aceia dintre voi care aveți provocări, acolo unde nu a existat o încheiere, unde nu a existat o finalitate, acest lucru se poate întâmpla acum, pentru că se creează acest context la nivel de mental colectiv, tocmai pentru ca atenția noastră să fie direcționată pe lucrurile care contează la nivel de trai zilnic, nu pentru ca noi să fim distrași de fel și fel de povești de iubire, dar care ne pot doborî. Poate fi o vindecare, poate fi o șansă nouă, încă o șansă, te surprinde cineva, nu te aștepți la asta. Atenție la cum conduceți, atenție la șofat. Pentru alții dintre voi poate fi ceva de genul fix acum când îmi era lumea mai dragă, se întâmplă asta și trebuie să mă întorc din drum. Da, pentru că așa este scris în stele să faceți, pentru că așa vă este potrivit acum. Uite, o hotărâre, stăm la masa dezbaterilor, gândim, analizăm, puterea. Este nevoie să mă stăpânesc. Pentru unii dintre voi poate fi o perioadă în care luați hotărâri din acestea subite sau bubuiți dintr-o dată și apoi să fiți atenți să nu vă pară rău. Sau poate fi nevoia de spontaneitate, să fiți spontani, să vă adaptați, să fiți flexibili, pentru că așa puteți manifesta un potențial extraordinar de bun. Aici este Uranus în Gemeni și la început de luna septembrie retrogradează. Ne putem schimba mentalitatea, întreaga lume se schimbă și noi odată cu ea. Este și ceva legat de comunicare, se sparge gheața, pur și simplu se sparge gheața. Doar că acum cu atâta foc, ce facem? 4 de monede. O persoană care nu te-a uitat, o conștientizare a unor oameni că se iubesc foarte mult aici, chiar dacă nu ați vorbit de mult timp. Poate fi vorba și despre ceva schimbări la locul de muncă, pentru care indicat este să nu te temi, altfel nu vei vedea ceea ce vine către tine, șansa aceasta fantastică care te așteaptă, steaua și 2 de spade, teama de necunoscut. Nu te teme de necunoscut, apar situații care te surprind, care te pot chiar șoca, informări de ultim moment sau vești din acestea care te surprind și te scot din zona de confort, dar care sunt menite sau care au ca traiectorie o schimbare fantastică în viața ta. Nu opune rezistență, pentru că există aici o zonă de confort și o rezistență la schimbare, din teamă, din frică, din lipsă de claritate, mai ales pe zona financiară. Încercați să vă liniștiți, pentru că apar niște soluții, veți găsi niște oameni care vă sfătuiesc înspre binele vostru. Poate fi și o discuție pe care când vreți să o aveți, când vă retrageți, când vreți să stați de vorbă, când vă retrageți. Poate fi pentru aceia dintre voi care v-ați îndrăgostit acum, lipsă de timp liber. Vă iubiți, vreți să vă vedeți, dar apare în permanență câte ceva și nu se poate să vă vedeți în acest moment. În viitorul apropiat se poate. Câteva zile devine posibilă întâlnirea, o ofertă pe masă și nu știți ce să faceți, dacă să vă dați demisia sau nu. Fiți atenți la contractul de muncă pe care îl semnați sau ce beneficii, ce clauze aveți acolo, pentru că poate fi extraordinar de bun. Iubire necondiționată, ceva legendar. Poate auzim la nivel geopolitic de niște schimbări legendare pe care le auzim odată în viață. O conexiune, iubirea vieții voastre, așa cum am spus, sau menirea voastră. Se întâmplă un lucru senzațional de bun în viața voastră, care uite că vă deschide ușa către sensul vieții voastre, către ceea ce ar fi trebuit să faceți sau către direcția în care ar fi trebuit să mergeți până acum.
Ce mai avem aici? Imprevizibilul, asertivitatea, determinarea și fără frică. Fără frică. Uite, aici avem numărul 20 care ne vorbește despre superficialitate. Nu vă fie teamă. Aruncați-vă în necunoscut, dar la un nivel profund, doar dacă merită. Folosiți-vă intuiția. 20 mai are legătură și cu evenimente sociale, evenimente publice, cursuri, invitații de ultim moment la conferințe, ceva ce ia amploare fără voia voastră, fără ca voi să știți. Mergem înainte cu încredere și ceea ce gândim, aia se întâmplă. Avem 3, împărăteasa, nașterea. Ce gândim și în funcție de cum acționăm, asta ni se întâmplă. Să credeți că puteți reuși. Cineva, pentru unii dintre voi, este obsedat de voi și nu vă dă drumul, nu vă lasă în pace. Dacă aveți oameni care stau pe capul vostru, atenție că vor face tot posibilul să vă atragă atenția. Poate fi pe zona relațiilor, poate fi în casa voastră, cineva care vă stresează constant și stă pe capul vostru, iar voi acum aveți acest rol de a așeza toate piesele în puzzle sau toate lucrurile la locul lor, ordine interioară, disciplină, toată lumea să facă ceea ce trebuie să facă, fără menajamente, adevărul golgoluț. Uranus va ajunge înapoi în Taur, aveam aici semnul Taurului. La nivel financiar vă puteți reveni, dar trebuie să prindeți trenul. Este ca și când trenul a plecat, dar s-a desprins un vagon și se întoarce ca să-l alipească. Deci mai e o șansă, se mai poate face ceva. Aplicați, dacă vreți să vă schimbați locul de muncă, încercați, nu vă dați bătuți. Chiar dacă v-ați căutat un nou loc de muncă 3 luni, 4 luni, un an de zile, încercați. Iar pentru alții dintre voi este mare iubire. Mare iubire. Acum se pot lămuri niște lucruri. Sau aflați că cineva chiar vă iubește, deși poate pare că este cu mintea pierdută prin alte locuri. Doar nu știe să comunice. Persoana aceasta nu este încă foarte deschisă, dar o va face. Trebuie să rupă niște tipare ale obișnuinței această persoană. Să vedem ce ne spun și talismanele. Plămânii, informații, vești, care vă lasă fără aer, o surpriză, un șoc care vă taie respirația. Atenție la dietă și la regimul alimentar. Aceia dintre voi care știți că aveți ceva provocări în acest sens. Uite, un Marte în casa a 9-a. Acționez în raport cu credințele mele. Atenție la mentalitate și gândire fixă. Fiți flexibili, adaptați-vă, fiți spontani. Sau voi vreți ca cineva să se adapteze și să se plieze pe nevoile voastre. Sau poate voi trebuie să o faceți. Cineva vă cere vouă să faceți lucrurile așa cum vrea el sau ea. Puteți negocia. Să fie bine pentru toată lumea. Arhetipul gemenilor iese aici. Vărsătorul. Gemenii, vărsătorul, sunt arhetipuri de aer, mentale. Este nevoie de inteligență emoțională, de compasiune, de empatie. O vacanță este pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi, dincolo de discuții, certuri, rutină, vă amintiți de ceva drag sau vă întâlniți cu oameni din perioadele vieții în care voi erați foarte bine și prindeți din nou curaj sau își revin lucrurile ca în acel moment în care voi erați bine. Fertilitate și sănătate, stare de sănătate mai bună, o eliberare. Veți merge liniștiți și degajați către ceva anume. Uite, cineva te aleargă, ori te stresează cu niște lucruri și tu ești presat cu timpul, ori cineva te place și te stresează, vrea atenția ta. Ori poate voi vreți în permanență atenția cuiva în viața voastră, iar aceste zile au rolul de a vă liniști, de a vă calma și de a vă face să înțelegeți cum stau lucrurile de fapt. Nu avem chimie împreună. S-ar putea ca în aceste zile să aveți așa o voință de fier, să fie erotism, pasiune, dar în egală măsură să fie o lipsă de timp.
timp. Profitați de acel timp pentru un nivel mai mare de înțelegere și pentru a ajunge să vă duceți dorul, să vă simțiți lipsa unul celuilalt, pentru că de acolo reapar scânteile. Pentru alții dintre voi este o potențială împăcare aici. Ceva ce a fost complicat se clarifică. Vă mulțumesc frumos, vă doresc să aveți o zi minunată. Fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla. Ne reauzim cât de repede se poate, imediat ce reușesc să încarc zodiile, le veți vedea postate la mine pe pagină, pe canal. Să fiți bine, sănătoși și iubiți, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!